ce-s doar lacrimi și durere? De ce-s doar grijuri și nevoi? De ce-i atâta dezbinare și multe certuri printre noi? De ce când vrei să mergi pe cale după cuvântul din Scripturi, ai parte doar de plâns și jale și atât de multe lovituri? De ce așa o știe El? Iisus Hristos e Emanuel. Răspuns aici de noua mea, odată în ceruri vom afla. De ce e așa o știe El. De ce azi glasul porumbiței se aude parcă tot mai rar, și de când ușa odăiței în taină nu s-a mai închis? De ce nu-i treci cu har și sare cuvântul multor ce slujești? De ce nu ard jertfe pe altare și atâtea oi se risipesc? Haideți și voi! De ce așa o știe El? Iisus Hristos e Emanuel. Răspuns aici de noua mea, odată în ceruri vom afla. De ce e așa o știe El. De ce e așa o știe El. Iisus Hristos e Emanuel. Răspuns aici de noua mea, odată în ceruri vom afla. De ce e așa o știe El. De ce-n biserici osanale se aud din ce în ce mai rar? De ce-s atâția prin spitale? De ce-s cântări fără de har? De ce-i așa o știe undul ce odată în ceruri s-a suit? Acela ce iubește omul și-a fost pe cruce răstignit. De ce așa o știe El. Iisus Hristos e Emanuel. Răspuns aici de noua mea, odată în ceruri vom afla. De ce e așa o știe El. De ce e așa o știe El. Iisus Hristos e Emanuel. Răspuns aici de noua mea, odată în ceruri vom afla. De ce e așa o știe El.